Bendeac s-a bucurat să o vadă pe Alina Ieremia, dându-și seama, în mod sincer, că această fetiță nu s-ar apropia de el decât în stare de hipnoză. Și la comandă. Băi, am eu nas de așa ceva. Am eu nas de așa ceva. Nu, Alina Ieremia. Bună seara! Bună seara! Bine v-am găsit. Da, bine fac acum. Da. Măi, oameni buni, nu știu dacă vă mai amintiți voi când am venit aici pentru prima oară și m-a hipnotizat domnul acela, Chelu. Nimeni nu te ține minte nici dacă este hipnotizat. Asta eu 2 ani am vorbit pe subiectul ăsta, ca să știi. Și mi-am jurat atunci că dacă e să mai vin la emisiunea asta, doar hipnotizat o să mai fac. Pentru că... nu, hai să vă explic cum am simțit atunci. A fost o senzație extraordinară, pentru că totul era altfel. Mihai, tu până atunci îmi păreai un tip super. Superficial, arogant și isteric. Da, după ce m-a hipnotizat, altceva. Bine, tu îmi păreai la fel, doar că pe mine nu mă mai deranja. Ba chiar mi-am zis că semănăm, zic. Doamne, eu cânt, tu ai scos o piesă. Tu le-ai văzut? Eu fac în viața asta lucruri în van, tu faci lucruri în van, cea. Da, efectiv mă îndrăgostisem de tine. Dar bine, asta se întâmplă de obicei când vezi oamenii altfel de cum sunt. E normal. Mă, da, cum să mă mări cu tine? Pe bune. Că tu mergi la toate petrecerile cu flic. Am auzit că plecați în vacanțe de creație. Nu? Bine, voi plecați cu mașina, dar nu se știe că vă mai întoarceți, pentru că drumul înapoi este efectiv în 4 labe. Și nu spun, Doamne ferește, că ficatul tău ar fi imbibat în alcool. Nu. Spun doar că dacă ar merge pe stradă, e foarte probabil ca oamenii să-l confunde cu Connector. Da, și oricum mai repede m-aș mărita cu Dan Badea. Doar că s-a însurat. Oricum, pe el, de când l-am văzut prima oară pe scenă, și era mic, era ca acum. Omul ăsta... Da. Omul ăsta o să ajungă mare. Mare păcălici. Și am avut dreptate. Mi-au luat interviu în culise el și cu Copoț. Mă rog, impropriu spus amândoi, pentru că Șerban nu era atent la mine, se pătase cu niște ciocolată pe bluză și amândoi neuronii erau mult prea concentrați cu treaba asta, dar pe el îl respect foarte mult. Îl respect de ce? Pentru că a plecat de acasă, de foarte departe, și a venit aici la București ca să devină cineva în viață. Și nu contează că a plecat degeaba de acasă, măcar a încercat. Asta e un lucru foarte important. Da, o să râdeți și o să spuneți că zic chestia asta pentru că mi-e teamă. Dar mie îmi place de Chel. Ai, mă, uite-mă. Fără hipnoză. Vezi, mă. Da, am zis, nehipnotizată. Da, și să spun de ce îmi place de tine. Tu pentru mine ești ca un fel de Hugh Hefner, jur. Ca Einstein. Ca Beethoven. Bătrân. Adică tu pentru mine ești mort. Mai bine. Da, cum să zici tu chestii nasoale de Analescu? Că te-am auzit. Ba că face, ba că nu face. Eu spun lucrurile despre toată lumea, nu mi-e rușine. Nu e frumos și îți spun o singură dată și sper că o să fie suficient. Dacă faci abstracție de cum cântă Analescu, este o femeie absolut superbă. Și Delia, cred că tu ești de acord cu mine. Bine, uite, nu mai e mult până la pauza de masă, îți promit că o să termin repede ce am de zis. O întrebare am pentru tine. Cum îi suporți pe băieții ăștia? Că sunt niște misogini. M-am obișnuit. Da? Păi tu ești conștientă că dacă tu nu le-ai fi prietenă, ăștia te-ar trimite să jurizezi supă cu găluște? Îți dai seama? Tu ești femeie și tu ar trebui să fii cu mine, da? Să fii alături de mine, pentru că ai avut de învins multe handicapuri ca să devii un star iubit de toată lumea cum crezi tu că ești. Sunt... Ce mișto, puteți să faceți schimb de sacouri acum. Da, sunt foarte mulți oameni care spun despre tine că ai o atitudine așa superioară, lucru cu care eu nu sunt de acord. Bine, nu că n-ai avea motive, că tu ai voce. Dar nu te mai crede așa, Regina. Pe bune, că sunt și altele care au succes și îți dau și exemple. Uite, de exemplu, Alexandra Stan, care este la același nivel cu tine, fără să cânte prea mult. Da? Deci, mai ușor. Și te mai dai rotundă și cu concertele la Sala Palatului. Păi, dar ce crezi, că eu nu pot să cânt acolo? Pot, oricând, dar nu vreau. Că nu-mi doresc să am spectacol cu sala goală. Adică, nu, asta nu. Tu faci reclamă la bijuterii, nu?
Da, am văzut că e peste tot, în mall, în oraș. Dar mai stai puțin și să ajungi ca Andreea Marin să faci reclamă la filet de somon afumat. Și nu este nimic greșit în asta, pentru că până la urmă toți îmbătrânim. Și apropo de îmbătrânit, am auzit că n-ai nevoie de aplicația aia FaceApp ca să vezi cum arăți când ești bătrână. Trebuie doar să te uiți la Loredana, e simplu. Da. Hai, Alina, Tu știai că există și specia de viperă eremia? Oh my God! Îi spune viperemia. Da, să știți că v-am auzit spunând lucruri foarte urâte și de alte colege de ale mele. A zis cineva că Irina Rimes este o persoană cu două fețe. Eu n-am auzit inepție mai mare. Mă, păi eu nu înțeleg. Păi dacă ar avea ea două fețe, de ce ar alege să o poarte fix pe asta? Bun. Nu, e ceva greșit acolo. Oricum, dar cine sunteți voi să vă luați de oamenii ăștia care n-au făcut nimic rău în viață? Uite, de exemplu, Pepe, care a crezut toată viața lui că face parte din Gypsy Kings. Sau Cezar Oatu, care săracul a murit și nu i-a zis nimeni încă. Sau Cabral, care săracul e atât de înalt că nu îi se mai termină emisiunea aia lui. Eu am crescut în televiziunea română, unde acolo se cultivă respectul pentru munca celorlalți. Da, au 7.000 de angajați. Se respectă. Acolo am învățat că dacă muncești mult, te pregătești și apar la televizor, tot nu te vede nimeni, dar măcar programele lor educă oamenii. Îi educă să nu se mai uite la televizor. Asta în primul rând. M-am dus, v-am pupat, sunteți minunați, vă iubesc mult! Apa pentru elefanți, Alina! A avut mușcătura... Am mușcat. Bine, mă. Da? Bă, e o tipă foarte mișto. Are și un vibe foarte bun și în același timp, bă, a fost foarte bine ce a făcut. Bine. A fost perfectă. Perfect a fost. Ți-ai căpătat o nouă poreclă. Ești Alina Viperemia. Hai, foarte bine. Ai dat foarte bine, ai colți ascuțiți. Mult succes la concerte când o să Doamne te vezi ajută. cu Dacă nu o să- toți nu, colegii. eu O nu- să fie eu nu- foarte eu nu o drăguț. să dau- Să te pupe toți. Eu mă bazez pe faptul că au simțul umorului și înțeleg că aici Bazează, totul este- mai ales să Da, oatu am să fost știi că... hipnotizat, am Așa e. mințit când am zis că nu mai vin. Pleacă Da, așa, gata. du-te, așa. Te duc eu, hai. Așa. Hai, Bândeac, da, tu exact, ești, exact. bândeac. Eu sunt. Ai comedie fără pauză. Și porție dublă de Ai Umor pe Antena Play. Așa că abonează-te pe Antena Play Ca să vezi edițiile integrale Ai Umor, și tot ce nu s-a văzut la TV. hai, Antena Play!